Salutare tuturor și astăzi ne vom juca Dictul Erach Core. Și am văzut că ați adunat aproape 10 like-uri la primul video, adică Dictul Erach Core partea 1 și primul video. Și acum m-am gândit să facem partea a doua și vreau să vă mulțumesc pentru cei 11 abonați. Și acum hai să continuăm cu L. Am luat rara asta, nu știu ce îi. Stai. Girafa! E că-i best, stai. Deci noi am trecut la lumea a doua. Și cam atât o să pun la lumea a doua. Cam puțin, dar hai la pick-up să vedem. Mamă, 300 de milioane, la parcă era 500 de milioane. Nu, aia e. Astăzi vreau să ajungem la ăla de ice. În video-ul ăsta. Pentru că suntem și la lumea a doua. Se câte trofee trebuie pentru... număr 2, 15 trofee. Cam... nu atât de complicat. Dar știu că ca să trecem la lumea a doua, toți trebuie să dați like și subscribe. Și pentru că dacă dați voi like și subscribe, o să pot face videoclipuri mult mai interesante, o să am timp și mai mult. Mamă, imediat facem 300 de milioane și nu am cumpărat. Bă, dar numai spin-uri îmi vin. Uite aici. Gata, mi-am cumpărat 50 de milioane, 57 și 4. Mamă, acum fac mult. Bă, acum fac câte 7 milioane. Dar mă trecut fac eu 5 milioane. Bă, cred că trebuie să ne ducem la Leborg. 13 mii de winuri, hai să... Gata, am dat 3. La 50. Yeeey! Am montat 50. Dacă facem trade-uri cu este cel mai bun. Normal că o să avem peturi. Bă, dar cât facem? Știu că e ori 50, dar po. Bă, încă 10 spin. Hai să dăm un spin. 150 de diamante. Bă, da, tot 150 de diamante. Avem 1 bilion. 150 de bani. Spinuri, diamante. Bă, dar numai diamante pică. Și 25.000 de bani. Care nu sunt prea de folos. Bă, dar numai spinuri. Nu mai termin. Deci, efectiv, nu mai termin o dată. Ba, 11 winuri. 25 de minute. Cred că glumești. Cred că glumești. Măcar să-mi pice petul meu și 10. Pentru că nu mai suport. Câte diamante au, câte spinuri mai am, bine mai am spin. Am dat la spinurile astea. Eram aproape de 11 spinuri. Mamă, 2 spinuri. Cred că glumești. 3 milioane, imediat facem 5. Și avem niște winuri. Stai, să ne facem frate.
Nu știu care mi-a dat. Ori 38. Bă, dau ready. Ok. Bă, cât? Mamă, cât fac. 43 de milioane. Stai că cumpăr piețe de furture. Mamă. Fac câte 200 de milioane. Bă, da, fac câte 200 de milioane. Acum uite cât de ușor am 3 bilioane. Stai. Nu cred că văd. Hai să vedem nici altă. Mamă, ce înseamnă. Hai să vedem care e al doilea cel mai bun. Gamer ăla. Asta. Hai, ne dă ceva bun. Hai, dă-ne ceva bun. Că ne-ai dat la ăsta. Am de 200 milioane. Băi, ce-mi dă? Mamă. Ați văzut? Trebuie cumva să fac rost de cele peturi. Trebuie cumva să fac rost de cele peturi. Am văzut. Ai, mă. La ce peturi? Avea ori 71 Squid Game. Am 20 de bilioane. Bă, hai să mă duc la suprafață și să vedem ce ovăs aici. Costă 80 de Robux, mă uite. 60 de Robux. Cactus. 10 milioane? Nu pot să zic este. Mamă. Bine, cred că aici pot să dau golden și să dau astea două, craft, yes. Gata. Acum o să pute furile. Acum dacă mă duc aici am dat 13 care pur și simplu e prea frumos. Da, se pare că pot trece la luna a 3-a. Unul de aici. Goldfish. Goldfish. Mamă, cât toate bilioanele. Fiel. Am 20 de bilioane. Pe boxul ăla nu-i mai bun. Snap. Tot nu e mai bun. Stai puțin. Să cum pe 22. Craft. Așa. Vedem, nu te cred. 20, nu te poate. Deci nu te cred. I-am consumat atâtea. Bine, sper să vă placă și partea a doua, adică asta. Și... Mamă, câte spin-uri mai avem, mă. Are de
Celălalt la 3. Da. Ca 16 winuri. 24 de bine. Sper să fac repede. Care e cea mai bună pe server? V3, nu știu cum. Da, și de la V3. RI Y P. Poate îmi dă un pet ori 100 care... Și o lună. Mamă, 2 spinuri. Da. Pare că m-am făcut de râs. M-am făcut... Bă, dar nu mai scap o dată de basta. Atât de greu sap. Am 37 de milioane. Oh my god! M-a cumpărat cel de ice. Și de care vreau să zic că vreau să ajung la episodul ăsta. Vreau să zic la cel de ice, cred, nu? La următorul episod cam aș vrea să luăm la cel de Toy sau unicorn. Eu pe un telefon aveam până aici, până la Angel. Și Angel era al doilea cel mai bun și admin era cel mai bun. Acum am schimbat treaba cu Singularity, Mystică, Alien. Astea vor veni. Hai să vedem cât costă următorul. 120. Vezi că fac cam repede bani. Hai să-l vedem pe Eli. Bă. Am dat la una care destul de mult. Hai să vedem care e acum cea mai bună. Deci nu te cred! Deci acum e la World. Am loc la 75. Deci nu te cred că iau cel mai bun. Dacă pică din nou diamante, bă, 100. Dacă pică din nou diamante, îți mort. Dacă pică diamante. Nu, de ce trebuie să pice diamante? Da, nu știu ce e. Stai aici, nu pot să mă puțin, să ne le dau. Se pare că nu! 3 spinuri. Deci dacă nu pică pe tot, e nebun. 2 3. Acum pot să-mi cumpăr pickaxe-ul de lavă. Dacă ajunge și la nuke. Nu se știe. Am săpat destul de rapid. O să zic eu. Bă, vezi că ăsta face. Bă, cât? 2 bilioane! Deci nu pot să cred. Am venit cu un avut de pe server. Cu doar 170 de euro. 57 de euro. Mamă, 100. Deja am 100 de bilioane. Adică singură tură.
Bă, eu l-am pe cel de lavă, ar trebui să fac toată asta super ușor. Pentru că lavă versus viață ar trebui câștige lava. Că lava e fierbinte, topește viața. Și viața e rece și stinge lava. Bă, dar nu mai vreau bani. Nu, sunt pe ce pun pe rar. O să fie bine. Dacă îmi pică un pet rar, super slab, nu o să fie bine. Mă. Bă, o să Bă, cam atât cu videoul acesta. Sper să vă placă și asta e partea a doua. Am văzut că v-a plăcut foarte mult partea a doua și am zis să fac și partea a doua, să nu vă întristez. Și pa,